it Jackie Chan. Episod de Minecraft. Cum să vă zic, stați la să mă duc jos. Cum să vă zic, am făcut un videoclip cu Minecraft, care am făcut etajurile astea două. Și mi s-a șters. Nu știu de ce. Mai vedeți că nu mai postez o zi, două, să știți, adică am problemă cu internetul, ori dacă nu, mi s-a șters un videoclip. Și mie le să o păstrez, nu înțeleg. După. Na. Să vă arăt cum arată. Bineînțeles, să l-am terminat. Și ăsta. Stați la că să... Nu, așa. Uitați-vă, cam așa arată. Am făcut și un gemuleț frumos. Și să vă arăt pe Brawl ce mi-a picat. Da? Să vă arăt ce mi-a picat. Așa s-a închis filmare, bun. Eu am închis sunetele de la joc ca să nu se audă iurea pe videoclip. Mi-a picat Mr. P. Nu știu cum a reușit, dar în fine. Adică alanterieri, nu? Am deschis adică ieri, da, ieri. Am deschis un Brawl Box de aici, free. Așa și mi-a picat Mr. P. Să vă arăt acum ce șansă am. Mi-a scăzut cu 300 șansa. N-am. Dar eu oricum sunt bucuros că mi-a picat Mr. P. Na. Ăsta a fost episodul. Hai, pa!